Deci, alimentare, partea de jos a centralei, partea de sus, aerisitor, supapă de presiune de 3 bari. Nu mai luați în considerare acest teu. Și intră pe turul caloriferelor din casă. Iese de pe turul caloriferelor. Nu luați în considerare asta. Vine filtru Y de 3 sferturi, pompă de recirculare, supapă de sens, un teu care se va duce în sus imediat, unde vom avea încă un teu și încă o supapă de presiune de 3 bari care va intra în vasul de expansiune. Jos, după acel teu, mai vine un teu unde vine un robinet de golire, după care vine teul cu alimentarea de la sursa dumneavoastră de apă. Este o instalație foarte simplă, cea mai simplă posibilă, ieftină, și mie îmi funcționează la 11 calorifere, mai exact o suprafață de aproximativ 200 de metri pătrați util și cu etaj. Este o centrală de 30 de kW, un vas de expansiune de 50. După cum vedeți, foarte simplu, foarte simplă instalație. Probabil pe net veți mai găsi, dar sunt mult mai complicate. Aici unde v-am spus să nu luați în considerare, am mai avut acolo jos încă o vană cu 3 căi de amestec termostatată, dar nu funcționa și am scos-o, am anulat-o. Eu arăt imediat, aceasta a fost. Dar deoarece nu funcționa, eu am anulat-o. După cum vedeți, funcționează foarte bine centrala.